Propunem în această lecție următoarea funcție pentru trasarea grafică și anume este vorba de funcția f definită pe minus 2, 1 cu valori în R dată de legea f de x egal cu 1 pe 2x plus 1. Remarcăm în mod deosebit faptul că domeniul de definiție este intervalul minus 2, 1. Aducem în prim plan tabelul de valori pentru funcție, în care punem în evidență pe prima linie domeniul de definiție a funcției, iată x, domeniul este minus 2, 1, vom trece interval închis, minus 2 și 1, interval deschis. Pe a doua linie, valorile funcției, f de x. Vom da în mod special punctele minus 2 și respectiv 1, odată că minus 2 este capătul din stânga al domeniului de definiție. Deci pentru x egal cu minus 2 rezultă valoarea funcției în minus 2, f de minus 2 conduce la 1 supra 2 ori minus 2 plus 1 egal cu, simplificăm cu 2 și obținem minus 1 plus 1, egal cu 0. Iată prima valoare a funcției, la minus 2, funcția este 0. În mod special vom da lui x valoarea 1, chiar dacă nu aparține domeniului de definiție, pe grafic vom reveni și în tabel de altfel la acest compromis, tocmai pentru a urmări în mod special comportamentul funcției la capătul intervalului. Deci, x este egal cu 1, chiar dacă nu aparține domeniului de definiție. Aflăm valoarea funcției care ar fi în 1 dacă 1 ar aparține domeniului. Deci f de 1 este egal cu 1 supra 2 ori 1 plus 1 egal cu 1 pe 2 plus 1 egal cu 3 pe 2. Iată, la 1 funcția ar fi, folosim condițional optativ după cum vedeți, 3 pe 2, dar revenim asupra compromisului punând acest lucru în evidență printr-o paranteză rotundă. Valoarea 0 pentru x egal cu minus 2 este aparținută sau conținută în mulțimea valorilor funcției. Aducem în vizor sistemul de axe, sistemul XOY, în care punem în evidență, în mod special, domeniul de definiție pe axa x-ilor. Iată, începe de la minus 2, minus 2 până la 1. Domeniul de definiție astfel este vizualizat pe axa abscisălor. Vom executa în continuare și delimitarea corespunzătoare a acestui domeniu de definiție prin două paralele duse prin minus 2 și 1 cu axa OY. Iată o primă paralelă, a doua. Și, bineînțeles, putem hașura părțile în care graficul nu va fi reprezentat. De la minus infinit la minus 2 și, respectiv, de la 1 la plus infinit, graficul nu va fi reprezentat. Și acum vom trece punctele semnificative expuse în tabel. Punctul minus 2, 0, iată, minus 2, 0, este chiar capătul domeniului de definiție, și punctul de coordonate 1, 3 pe 2. Deci 1, 3 pe 2 este la jumătate intervalului între 1 și 2. Deci 3 pe 2. Punem în evidență acest punct, punctul de coordonate 1 și 3 pe 2. Iată-l. 1 și 3 pe 2. Și trasăm acum graficul funcției. Trasăm graficul funcției, iată segmentul care reprezintă de data aceasta graficul acestei funcții. Graficul este un segment. Punem în evidență și faptul că punctul de coordonate minus 2, 0 aparține acestui grafic, iar punctul de coordonate 1, 3 pe 2 nu aparține graficului funcției. Punem o paranteză rotundă. Acesta este graficul funcției date.